Ați observat, în toată această perioadă au fost implicate 10 de laboratoare private. Noi de-abia dezvoltăm capacitatea statului și îmi pare foarte rău că statul, din acest punct de vedere, pe perioada anului 2021 nu a făcut absolut nimic în acest domeniu. Deci noi ne-am apucat de soluționat această problemă și de asemenea suntem criticați. Deci înțeleg că era mai bine să lăsăm toți oamenii să stea să plătească, să stea la cozi, să plătească câte 960 de lei testul și să stăm bine mersi, că așa ar fi fost bine. Și acum reacționăm că ne critică municipalitatea. Dar municipalitatea, vreau să vă întreb, despre ce nu ne critică? Municipalitatea, cred că s-au cam rupt puțin de la problemele gestionării traficului, fluidizării traficului, ambuteiajelor și interesează testele. Nu cred eu că oamenii întreabă despre teste la primărie. Iertați-mă, dar chiar nu cred aceasta. Și nu vreau absolut deloc să comentez ceea ce spune municipalitatea. Pe cei care îi interesează se adresează la linia verde pe care o are Agenția Națională de Sănătate Publică, linia verde pe care are Ministerul Sănătății și pot afla răspuns la acele întrebări. Iar aceste comentarii, ele sunt de fapt artificiale și utilizate mai mult doar în scop politic.